Bună! Sunt la satul mare, sunt 32 de grade și tocmai au început să se tupească prețurile la Optim Cars. Haideți să vă arăt ce reducere avem la mașinile din parc. Avem acest Volkswagen Arteon din anul 2022, redus cu 2000 de euro. Un Mercedes C200 din 2007, redus cu 500 de euro. Audi A4, cutie automată 4x4 din 2014, redus cu 600 de euro. Volvo XC60 din 2010, motorul de 2.0 diesel, redus cu 500 de euro. Dacia Duster 2017, 1.6 benzină, redus cu 700 de euro. Un Turan din 2013, redus cu 400 de euro. Acestea au fost reduceri de la satul mare, deci dacă vreți să vedeți ce mașini avem reduse și la Sighet, rămâneți pe aproape.